Nu știu câte ceasuri ai timpul într-o antomăr trafic atunci nu a ajuns la fix. E ca un duș rece să te plâng, te rog selectiv. Deci pasiv o să te plâng ca pe carcasă încălzic. Dezvoltăm atenții de strâng, scena nu e no man's land. Hip-hop-ul se rezumă la click, click, bang. Beat-ul, cut-uri, scratch-uri și rime creează agitație în mulțime. Arsenalul conține expresii macabre. Pentru gustul fiind, lăsați copiii să asculte că pasă multe. Părinții n-au timp să discute. Curând din suflet mentalitatea de sclav. De un sclav, continuă să fii tu, ăsta e mesajul. Iar va ne duce la nivel înalt, vedem totul, negru sau alb, la rece, la cald, nu ne compara cu banul cald. E real, bine atitudine, știu că pare complicat, parcă aș veni cu vârsta la un mes de șapte. Dar mânuca ta mă șină, mă gândesc pentru aral. E real, bine atitudine, știu că pare complicat, parcă aș veni cu vârsta la un mes de șapte. Dar mânuca ta mă șină, mă gândesc pentru aral. E real, nu trebuie să știm foarte valoare, chiar dacă mulți spun că tu nu valorezi doi bani, chiar dacă ei sau unii s-au transformat în dușmani. Să știi că respectul te face să treci peste ani. Fiecare om din lume își știe poziția sa, fiecare om cu nivelul și valoarea sa. Dacă înțelegi ce spune, nu te simți bine în pielea ta. Dacă nu crezi să nu asta se va ajuta. Noi dăm țiară pe respect tuturor ce fac grav. La fel pentru părinți care fac bani contra vrea. Am scăpat de cu corona, microformă de terorist de textil. Să nu să fiu vulgar, sunt un animal de portat, tratat, pericol pentru societate de 5 ani sau în spate. Am urcat la nivel superior, prin exterior, sunt un matator, tigre ca un porifor, capacitățile mele nu se văd la exterior. Până stau acel